Mă gândeam la imagine de ieri cu toți handicapații ăștia români ieșind în stradă și la plimbare și la pădure și în alte căcaturi. Că bunica mea, de exemplu, a fost în război. Război, frate. Adică a ajuns în munții Tatra, a fost împușcat, toate astea. A lăsat-o pe bunica acasă cu copii, cu toate alea. Că aia a fost, l-a chemat țara să o apere de așa. După aia a venit în țară și l-au arestat pentru că a luptat împotriva rușilor. După aia a fost Chiabur, după aia, în fine. Părinții mei au trăit nasol în comunism, în perioada minunată. Se chinuiau efectiv să ne facă rost de mâncare, de haine, de o minge, de toate chestiile pe care retardații de azi le iau ca și cum ar fi normale. E ceva ce avem dintotdeauna. Cum adică să nu găsești o minge? Iar noi suntem efectiv chemați să nu facem nimic. Deci să stăm în casă. Atât. Nu avem nimic de făcut. Nu trebuie să mergem la război. Nu trebuie să ieșim să cărăm trupuri de morți la groapă. Nu trebuie să facem nimic. Trebuie doar să stăm în casă în timp ce merge frumos internetul. Ne uităm la Netflix, ne dăm frumos pe PlayStation, mâncăm chestii pe care eu în copilăria mea nici nu știam că există, pentru că nu exista carne, căcaturi de genul ăsta. Așa. Și deci noi trebuie să stăm în casă și nu o facem, pentru că suntem foarte stresați. Înțelegi, e greu să stai în casă, adică cum să stai acasă? Trebuie să ieși afară, trebuie să... Băi, brusc s-au găsit o grămadă de alergători. Păste stâmpiți în pula mea, dintr-o dată va găsi jogging-ul. Până acum stăteați, frecați duda la muncă, acum trebuie să vă eliberați energia. Da, cred că sunteți un pic cretini, serios. Nu înțeleg, pur și simplu nu pot concepe. Efectiv, trebuie doar să stai în casă. Stați în pula mea în casă, imbecililor.